Ia uitați cum criminal nebun. Mi-au deschis iar. O știu cum e. Și bineînțeles, judecătoria Iași a agățat în gard. Procedură 0, furt de plic, furt timbru, furt dosare. S-au făcut de rușine. Super. Buhușule. Lasă tu, buhușule. Nu ai ce să faci. Nu mai mișca. Critica rezolvat. Furtul. Și dumneata buhuș. Da, eu vin din Paris și ajung pe la buhuș, cu țiganii după mine și cu poliția criminală. Încă un nou client. După mai mult de un an. Pardon, jumătate de an. Și mai mult de un an de furturi. Cu amenzi aruncate în capul meu. Încă un client. Clientul la plângerea penală. Oricum sunt terminați. A semăna cu prioritate în gard. Da? Procedura 0. Ca să nu mai spun că furtul e deja rezolvat. Plângere penală ascunse de got. Punct. Dar așa terorizează criminal din justiție victimele portunenilor. Pentru că ei sunt cei mai mari criminali. Și ăsta e furt. Vedeți unde ajunge? A făcut poc pe jos. Furt, furt, furt. Cu foarte multe crime în spate. Judecătoria ea s-a dat de gol, semnând un fals scris de Corduneni vineri. Complicitatea agresiuni fizice, care și-a apărat criminalii de aici, țiganul Corduneanu. Semnătura unor judecători. I-a scos efectiv dintr-o sesizare. Și pe ei, și poliția. Așa cum DICOT a ascuns plângeri penale și probele. Tip video și tip certificate e-mail. Și s-au autoincriminat, autodemascat. Punct. Toată lumea va afla. Vineri au evacuat-o publicul la final al judecătoriei. Să nu afli toată lumea, de fapt, cei prezenți. Cum au ascuns dosarele, au furat. Și ce dosare? Obscenități, contracte, nule. Să facă circ banii românilor și banii europeni. Trebuie să ai nervitare. Și în calitate de jurist, speță eu, trebuie să suporți așa ceva. Dar n-am de ales. Și acum să vedem când îi invită pe doamna Șercan, domnul Stelianon, pe mine, oficiali europeni, doamna Roberta Metsola, președintele Parlamentului European. Niciodată, nu? Hai, las că ne invităm noi. Ne autoinvităm. Și noi, în grup organizat, respectăm legislația. Da, și dumnealor, cu porcările lor. Deja am primit un fals din partea judecătoriei Iași, după nu știu câte luni. În primul rând, trebuia să ajungem aici, cu poliția. 2. Poliției îi place când se umblă cu organjel, talpi străzi și le arată minorilor. Indivizii ăștia, în Pitești, aici în Arneam, da? Și apoi acoperă tot în combinație cu DICOT. Judecătorii. Nu acoperă nimic, decât dacă te las eu și le dea. Au formulat plângeri împotriva mea, împotriva legii, și să vedeți unde să ajungă, da? Și fac circ pe bani europeni. Ca să vedeți cu ce se confruntă victimele, da? Jos, da? Poc ai făcut, judecătoria Buhuș. Buhuș, eu vin din Paris, da? Streți. Ai făcut Buhuș pe jos. Dar știți cum e? S-au dat de gol. Pentru că în spatele acestor porcării se ascund niște falsuri semnate judecătoria Iași, de care s-a folosit poliția. Și tot ei s-au autoincriminat. Da? Certificat greful judecătoria Iași. Vedeți? Cum va da țiganul Corduneanu 2 palme? Așa cum va da și vineri. Încă mai vreau, au făcut circ. Vrând să mă incrimineze pe mine. M-am prefăcut, fac o poză. Și acum o mărturie mincinoasă, 2 avocaței, în fața doamnei judecător. I-am întins telefonul să vadă. Nu era nimic. Nici n-a vrut să uite. De ce?
Pentru că cineva va fi acuzat acum de mărturie mincinoasă și nu eu. Avocăței, da? Unul dintre avocați mă ruga să-mi retrag sesizarea împotriva lui la barou. Aici l-am înregistrat, da? Afară l-am înregistrat. Când am ieșit din sală de judecată. Și oricum se află. Dar veți vedea cum sunt terorizate și torturate victimele de judecători, de bicot, de poliție, de universitari. Printre victimele sunt minori, sunt studenți, corecție, sunt cadre de acces, corecte, pe care le-au catalogat de fiind, și nu bineînțeles, târfe, în combinație cu colaboratorii cordumenilor, bicot, poliție. Au ascuns plângeri penale și ne-au furat astfel bani. Și nu numai, dosarele pe civil, judecătoria Iași. Și toți ne-au catalogat în grup descrierat, pentru că organizat nu este grupul ăsta criminal, drept târfe. Așa cum au făcut și Ana Șercan, când ei sunt proxeneți. Confirmați. Dovezele la mine. Da, nu suntem. Le-am atras atenția asta. Cam asta e. Și Buhuș ai făcut buf pe jos. Da? Porcării. Și iar mai au o plângere penală pentru furt. Ca să nu mai spun că vineri, da? Le-am pus în față furt, că n-au vrut să prezinte la bicot. Deși trebuia aduși comanda de aduce. Judecătoria aplicătoare în față. Furtul, da? N-a spus nimic. A mers mai departe cu furt. Contractul nul. Probe. Împotriva acuzațiilor mele. Au tăcut. Când ne-am spus că individul ăsta e narunean, ce au făcut cu obscenitățile în bloc organ genitale, străzi, aritatură, și nu, ce cuvinte, ce obscenități. A făcut ochii mari. Pe atât. Trebuia să intervină. Să apeleze Spitalul Psihiatriei Socola. Dar Spitalul Psihiatriei Socola a semnat un fals. Fals care proteja judecătoria Iași, pentru că dacă suna, îi ridicau și pe ei, ca nu judecătoria. Și uite așa, cum se acoperă un fals, dar până la urmă nu s-a acoperit nimeni, cu nimic. Te-a acoperit cu alte infracțiuni, așa cum a specificat și Ana Șercan. Ceea ce spun și eu, jurist internațional. Ascunzând plângeri penale și probele, și în cazul Șercan, în cazul meu, al meu este mult mai complex, înglobează toți, se traduce printr-o nouă infracțiune. Corect? Dar stați așa, că ei au formulat plângeri împotriva legii. Legea un infractor. Și noi. Victimele, nu? Da, se pare că așa suntem. Da. Dovezile la mine. Nu suntem. Adevărați infractori sunt alții. Se ascund pe bani europeni, pe bani românilor. Fură copiii oamenilor, îi violează, îi agresează în combinație cu poliția, bicot. Și cu mâna care se încapă. Ăștia de aici, Dincă, Mareș Mihai, falsul decan. Da? Au ruși băieții la BCC-ul de ei. Pentru că mi-a transmis un e-mail nebunesc și analfabet. Mareș Mihai, fals decan, facultate medicină veterinară. Analfabet, decan analfabet, ce nu am zis? Corunan analfabetul, da. Dar Mareș Mihai analfabetul, dumnealui l-a semnat, da? Ca să nu mai spun că mă cataloguează de fi nebună, pentru că îl stresez, rugându-l să respecte legislația din mediul universitar și legea educației naționale.